Ne-am întors, dragi prieteni, alături de mine în studio se află domnul Mihai Alexandru, președintele celor de la Luceafărul București, totodată antrenor și organizator de competiții. Intru direct în pâine pentru că mai avem 4-5 minute la dispoziție. Vorbim despre o competiție, trofeul Buzăul Sportiv, ediția de vară, o ediție care va avea loc la Hotelul Ciuta, o locație cunoscută pe plan local și nu numai, o locație în care desfășoară constant cantonamente, formații de Liga Secundă și din Liga 3-a. Bine, se antrenau și echipe de Liga 1 până nu de mult acolo. O locație care am înțeles că întrunește toate criteriile de organizare a unei competiții desfășurată la 3-4 categorii de vârstă. Da, 4 categorii de vârstă. Cei mai mici copii vor fi cei născuți 2015, 2014, 2013 și 2010. Fiecare din aceste grupe vor juca exact sistemul de joc care se joacă în competițiile oficiale. 4+1 grupele mici, 6+1, respectiv 8+1. Ce v-a determinat să alegeți Ciuta ca și locație de desfășurare a competiției? Exact cum ai spus și tu, Ciuta are o rezonanță aparte pentru iubitorii fotbalului. Chiar dacă mi-amintesc chiar în anii 80, echipe de prima ligă făceau cantonamente chiar la Ciuta dublate. 2000 și un pic parcă. Au fost feci naționali, Steaua venea în Da, eu mă duc și mai în spate și știu că veneau echipe de prima ligă, de Liga a doua și dublau acest cantonament cu meciuri de pregătire pe Valea Buzăului, unde, dar intrăm în altă discuție, existau terenuri foarte bune la Cislău, la Nehoiu, chiar și la Siriu, o suprafață de joc foarte bună. Timpul a trecut, din păcate fotbalul depinde de factorul politic și acum am ajuns exact. Cu câțiva ani. Exact. Din punct de vedere al locației, este una accesibilă părinților și micuților fotbaliști? Adică mă interesează dacă cei mici pot veni acolo sau este doar un turneu pentru cei cu posibilități mai mari? Nu. Este de aceea am ales și această locație. Este o locație accesibilă pentru toată lumea. Peisajul este încântător. Condițiile oferite de hotel sunt foarte bune. Există și posibilitatea ca micuții să facă o drumeție, ținând cont că este un turneu de 2 zile. Ei pot face câteva drumeții la puncte de interes turistic. Avem acolo în apropiere tabra de sculptură, avem mănăstirea Ciolanu, care este un ansamblu arhitectonic de vizitat. Chiar sunt cei mai mici dintre noi. Exact. Deci putem folosi acest lucru, această competiție și ca o promovare a frumuseților acestui județ. Frumuseți care nu sunt exploatate de câteva zile, cred că suntem al 2-lea geoparc UNESCO din România. Și e păcat ca aceste lucruri să nu fie promovate la adevăratul potențial turistic pe care le iau. La această competiție dedicată totodată Cupei Mondiale va fi prezentă și o replică a trofeului. Da, pe care o avem aici alături de noi. Eu cred că și această cupă, trofeul în sine, va reprezenta un punct de atracție pentru micuții copii care unii dintre ei n-au avut posibilitatea, fiind destul de mici, ultimul campionat mondial televizat? 4 ani, în 2000. 4 ani. Dacă ținem cont că cei mai micuți sunt născuți 2015, nu au avut posibilitatea să vadă acest trofeu. Trebuie să recunosc că am avut posibilitatea să văd originalul. Bine, nu să-l ating, dar să fac o fotografie la 1,5 de metru. Au fost unul dintre sponsorii Cupei Mondiale, l-a adus la București, dacă vă țineți aminte, în 2010, înainte de Cupa Mondială din... Aș vrea să-ți liniștești telespectatorii, să le spui că nu este cea pe care ai văzut-o tu. Câte echipe aveți înscrise până acum? Știu că n-au început încă, practic perioada de înscriere, dar inevitabil prin contactele pe care le aveți în fotbal, o bună parte din participanți și-au exprimat intenția, urmând să și concretizeze. Sigur că da, la grupa 2010 întâi aș spune că fiecare categorie de vârstă va avea 8 participante.
pentru că timpul fizic nu ne permite, cu toate că am dori mai mult. Pe viitor poate vom face și o competiție mult mai amplă, în acest punct de vedere. La 2010 deja sunt 6 echipe înscrise, adică în condițiile în care nu am fost publicat nici măcar afișul sau anunțul. Exact, da. La 2013 4 echipe înscrise, la 2014 sunt 2 echipe, la 2015, din păcate, ne mișcăm mai greu. Dar suntem mici și vom reuși. Domnul Mihai, vă doresc tot succesul. Veți avea posibilitatea, dragi prieteni, să urmăriți rezumatele actelor finale și reportaje de la această competiție în cadrul emisiunii Buzăul Sportiv și pe website-ul cu același nume. Vă mulțumesc încă o dată pentru prezență. Mulțumesc și eu. Dragi prieteni, vă mulțumesc și eu pentru atenția acordată. Ne revedem lunea viitoare, tot de la ora 17, tot pe Campus TV, tot la Buzăul Sportiv.